Astăzi este Ziua Mondială a Inimii. Scopul principal pentru care a fost inițiată a fost de a îmbunătăți starea de sănătate la nivel global prin încurajarea oamenilor să facă schimbări în stilul de viață și prin promovarea educației la nivel internațional cu privire la modalitățile de a vă proteja inima. Aceste idei devin din ce în ce mai relevante pe măsură ce rapoartele privind obezitatea, alimentația necorespunzătoare și inactivitatea fizică la copii și tineri sunt tot mai frecvente. Și discutăm chiar acum cu profesor dr. Dragoș Vinereanu, medic primar cardiolog. Vă mulțumim tare mult, domnule profesor, pentru prezența la News Hour CNN. Vă mulțumesc și eu. Domnule profesor, ce înseamnă în primul rând insuficiența cardiacă, care sunt semnalele și când trebuie să mergem la medic? Insuficiența cardiacă este stadiul final al tuturor bolilor cardiovasculare. Noi o numim un sindrom, fiindcă nu e o boală în sine, fiindcă are foarte multe cauze. Orice boală cardiovasculară în final ajunge la insuficiență cardiacă. Dacă ar fi să ierarhizăm cele mai frecvente boli cardiovasculare care determină insuficiență cardiacă, sunt hipertensiunea, infarctul și diferite boli care afectează direct structura mușchiului inimii sau diferitele boli care afectează valvele principale ale inimii. Care ar fi semnalele? Semnalele, în primul rând, respirația grea este cel mai important semnal că ai putea avea insuficiență cardiacă, acea sete de aer pe care o ai la început la efort, cu un pic de tuse seacă și ulterior devine din ce în ce mai accentuată și apare și în repaus. Și apoi, ceea ce știm cu toți, umflarea de la nivelul picioarelor, ceea ce numim edemele de la nivelul membrelor inferioare. Cam pe aici ar trebui ca un pacient în momentul în care are aceste simptome să se ducă la medic. Asta e semnalul cel mai important. Du-te la medic dacă cumva ai aceste simptome și ai putea avea insuficiență cardiacă. De ce du-te la medic repede? Fiindcă diagnosticul, dacă îl faci repede, tratamentul inițiezi repede, prognosticul e mult mai bun. Corect. Odată ajungi la medic, care sunt analizele, care sunt investigațiile pe care trebuie să le facem pentru a găsi acest diagnostic? Pentru a primi, de fapt, acest diagnostic? În primul rând, medicul trebuie să verifice ce simte bolnavul și ce semne are bolnavul din punct de vedere al examenului clinic, după care efectuează o electrocardiogramă, după care efectuează o radiografie la nivelul plămânilor, după care urmează două analize foarte importante pe care uneori trebuie să le facă medicul cardiolog, și anume ecografia cardiacă și determinarea anumitor substanțe din sânge, care sunt un semn, o analiză de sânge, care sunt un semn important de insuficiență cardiacă. După care se pune diagnosticul, se începe tratamentul. Numai această succesiune de investigații pe care trebuie să le facă medicul, în general interdisciplinar, medicul de familie împreună cu medicul cardiolog, trebuie să desfășoare repede. Trebuie să desfășoare repede pentru ca diagnosticul să fie precoce, și revin la aceeași idee. Insuficiența cardiacă e o boală care ucide. E o boală frecventă, 40.000 de pacienți pe an apar cu insuficiență cardiacă, iar prognosticul este la fel de grav ca al celor mai grave forme de cancer. Dacă punem diagnosticul repede, începem tratamentul, prognosticul se ameliorează dramatic. Deci timpul este cel mai important aliat. Timpul e inimă. Așa spunem noi. Timpul e miocard, timpul e mușchiul inimii, timpul e inimă. Ați vorbit despre tratament, domnule profesor, și aș vrea să vă întreb, pentru că vorbim de tratamente inovative, au românii acces la medicamente de ultimă generație? Din fericire, da. Și aici Fundația Română a Inimii, Societatea Română de Cardiologie, Comisia de Cardiologie a Ministerului Sănătății au găsit sprijin la Ministerul Sănătății, la Casa Națională de Asigurări de Sănătate, și avem aceste medicamente prin compensarea de către stat. Deocamdată le avem doar pentru o formă de insuficiență cardiacă. Acum, în august, la sfârșitul august, au apărut noile recomandări la nivel internațional privind o a doua formă de insuficiență cardiacă. Sperăm ca foarte repede aceste medicamente să le avem pentru tot spectrul insuficienței cardiace, ceea ce e bine, fiindcă sunt medicamente noi. Mai mult de atât, pe lângă medicamente avem accesul la dispozitive medicale, fiindcă insuficiența cardiacă se tratează cu medicamente, dar și cu diferite tipuri de dispozitive cardiace care se implantează și care ajută inima să bată mai repede. Domnule profesor, vă mulțumim tare, tare mult. Doamnelor și domnilor, așadar l-ați auzit pe domnul profesor, trebuie să fim atenți în primul rând la ceea ce simțim. Odată atenți, putem merge la medic și preveni. Asta este cel mai important, orice fel de boală. Mergem acum.